Salutare la toți, mă numesc Antoniu și bine v-am regăsit la un nou episod de Car Parking. În seara aceasta, Doamne, că-mi vine să-i strâng de gât pe câinii aia. Să-l bati și... Așa. Bine v-am regăsit la un episod de Car Parking. În seara aceasta vreau să luăm noul Mustang și să-l punem la unele teste. Deci, primul test ar fi... Deci primul test ar fi să vedem cât prinde el acum, stock, fără să-i punem motor, fără... Da. Așa că mi-au pus să de aia bună. Dacă iau eu 187, costă... Bă, bine, cred că ia, pentru că a luat 200 mașina aia care vă dă la început netunată. Că dacă o tunezi, știți cum o fac pe aia. Cum am făcut-o și pe asta. Cum o voi face și pe asta acum. Vreau să-i dăm top speed-ul. Top speed. 140. Ne, fără motor nu cred că prinde 180. Cred că prinde, dar cu greu. Da, prinde, dar cu greu. Da. Dar aici și nu o să mai mă duc în partea cealaltă, că nu și are rostul să mai mă duc. Deci am luat 160 ceva. Deci nu știu, am să mă uit pe filmare că n-am fost atent. 160 ceva, cred. Eu așa am văzut. Scrieți voi în comentarii cât a fost. Ok, acum o să-i punem motorul, o să-i punem 500 de cai. Mai dăm 300. Plus 100, așa. Aici îi mai dăm 90. Cam asta e maxim. Acum să facem și noi frumos. Uite și tu ce jante a pus animalii, bă! Negru i-ar da bine. Alb, ne. Bă, nu știu, aș vrea să-l fac alb pe Pei. Bă, negru duce bine pe el. Negru duce bine de tot. Ok. Acum roțile, că mă uit la roțile astea, mă enervez și spar telefonul. Asta se lasă așa negre. Bă, albe, nu știu, mi se pare prea copilăresc. Adică să e un joc și vreau să-l fac mai realist, iau tot cât de bine de pe negru. Și mașina să fie albă, deci... Da, nu, eu voi lăsa neagră. Aici fiecare pe gustul lui. Poți să pierzi sau poți să câștigi? Sigur, tita tărăcheră. Bă, da și un roșu ar da bine la jante. Deci ar da un roșu bine. Deci tot un roșu. Las-o negru. Deci l-am lăsat-o negre. Ok, hai să revenim la noi. Așa, sport car. Ok, frate, vreau să-mi pun pauză și am să revin. Ia uitați, băieți, noua noastră mașină.
Fraților, să înțelegeți. Eu am cu hack și am toate mașinile. Dar numai mașinile acelea tunate sunt ale mele. În rest, nu. Ok, deci. Țineți minte, am prins 160 și ceva sau 150. Acum vom vedea cum prindem. Cât vom prindem. Cât vom prindem. Hai că am zis-o, mă, și pe asta. Eee, țăr al drecu. E tomuliști. Bă, o fi că i-am pus eu tracțiune în spate, pentru că are 1600 de cai. O fi că i-am pus eu tracțiune în spate, pentru că am lăsat-o prea jos, de nu știu. Am mai ridicat puțin din ea, dar nici nu știu, frate. Sau să fiu la costum frumos și arogant. Simțeam eu că îmi lipsește ceva. Deci chiar simțeam. Așa, mă. Ia uitați. Revenim în joc. La capitolul 23, aici și avem un Mustang GTR. Nu. Un Mustang simplu și vom vedea cât prinde. La momentul de față este o mare putoare. Din cât am văzut și se vede și pe videoclip, domnul Țancă Uraganul este aici. Se mișcă pe beat, mașina nu-i bună de nimic, de când m-am născut, n-am văzut așa mașină mai proastă. La momentul actual, Țancă, în ce zici de mașina aceasta? Când te miști, faci ca Lamborghini, bum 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 bum. Bine. Toți murim. Mamă. Deci, da, fraților, am făcut-o să se ducă aproape în 300. Deci, da. Nu înțeleg de ce. Deci de la 100 încolo ea prinde mult. Și se duce. Dar așa nu. Moftic. Dacă nu trec. Deci uitați, fraților, deci uitați că de rent merge și de la 100 încolo începe să urce minișor. Bine, nu zic că în realitate nu fuge. Bine, îți dai seama că nici n-ai mers cu așa ceva. Păi, îți dai seama dacă merge Audi A meu A5. A5 din 2010 automat. Îți dai seama cum fuge ăsta cu aia. Auto dă 20 de milioane pentru un F90. Bine, acum că apar... Așa, vine un videoclipul meu să-mi strici. Oricum, F90 nu mai este la putere pentru că a apărut Merțanu, auto scumpă nou, Mercedes. Dar deci nu faceți greșeala aceasta. Nu vă cumpărați Mustangul cel nou. Nu faceți această greșeală. Să nu l-am tunat eu bine. Nu.
Dar oricum fuge mai tare decât fugea prima dată. Dar derapează când fuge. Și alta cât de mișto e. Și fața aceasta e de bine rău. Sport, cam. Drifting. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like. Eu fost Antonio, vă pup, la revedere!